Salutare! M-am gândit ca tema pe care o abordez astăzi să fie despre burnout. De ce? Pentru că în ultimul timp numărul de cazuri a crescut foarte mult și asta se simte inclusiv în cabinet. Statisticile arată de asemenea o creștere. Se pare că una din 3 persoane experimentează cel puțin o dată în viață această epuizare, că până la urmă burnout-ul este o epuizare totală psihoemoțională. Pur și simplu ne comportăm ca o baterie care se descarcă complet. Sunt două aspecte prin care burnout-ul se diferențiază în față de alte tulburări, cum ar fi, de exemplu, depresia, și anume incapacitatea de a ne distanța de jobul pe care îl avem. Adică ne gândim permanent, constant la muncă, la ce avem de făcut, la proiect, la ce urmează să se întâmple și mai mult decât atât, bineînțeles, suntem și anxioși. Și doi, avem un sentiment de captivitate. Imaginați-vă că suntem pur și simplu într-o încăpere în care nu avem decât pereții ei, suntem înconjurați doar de pereți, lipsește și ușa, lipsește și geamul și simțim că nu putem să ieșim de acolo. E un sentiment de sufocare. Burnout-ul este foarte periculos în sensul în care ne poate pune viața în pericol. Dacă te simți obosit timp de mai multe săptămâni consecutiv, dacă simți că ți-ai pierdut speranța, dacă nu vezi nicio cale de ieșire din situația în care te afli, dacă te simți anxios și depresiv, îți recomand să nu treci singur prin toate astea, pentru că s-ar putea agrava toată situația și e bine să consulți un specialist. Te așteptăm în cadrul clinicii Refugium să lucrezi cu unul dintre specialiștii noștri.